Și asta noastră viiție. Vrem este posibil, mai acum vrem măcar să spunem a noastră cultură, a noastră folclor, a noastră poezie, armândii de gârții, armândii de lavă, să aducem și a voastră. Am nu vedem înăuntru politica. Asta sunt trățeanii mării. Sar de multul zbor pe minoritate. Prinde și avem este libită. Altă este catastrofa a mâinilor. Tu ca de stat. Nu facem noi tu ca de stat ce vă dea el. Noi facem ce adrăm noi. Noi știm că s-a dat statul grățescul a mâinile de sânge și părămutul. Și statul cel l avem ca nostru. L avem a nostru. Și vând de noi nu vă semn tu gârții, zburești tu vergea, ala cel Duchescu, că va zică că este minoritate. Că ca semn că e minoritate, din nicuchințe că tu locoploție, va avem tu condiții de minoritate. Și asta nu va vând de noi aploție. Ținem noi din Macedoni. Una limba de 4.000 de ani nu poate schimba simbioza de limba greacă și limba latină. Limba greacă și latină sunt tot surogate de limba noastră macedonă. Asta este și scrisă tu istoria. Soții de Tolbanie, ți-arzăi Tamas Poci și soțile de Tolgărție, au un dreptul. Nu pot schimba minoritate tu patrina noastră. Noi fim tu patrina noastră. N-are armeni de Albanie, n-are albani de Togherție, n-are armeni de tu Republica Macedonia, n-are armeni de tu Bulgarie, are armeni de tu Macedonie. Toată acea teritorie este Macedonia istorică din Natrazim. De când avem adunarea, aduc la minte zborurile profesor Barba, când eram aproape Ficior nou și Rizal. Ficior, toate statele din Balcan, ți-a trecut de perioada comunistă, are o criză de identitate. Armenii nu are foarte criză de identitate. Armenii era liber de toată perioada lor. Și armenii, dreptatea armenii, uzină pagnior. Minoritatea, brața români, este tu România. Și nu misticăm lucrurile dit cratul. Tu România, altul turlii nu-și poate. Noi venim de 80 de ani acolo și minoritate. Aua, tu Cârții, tu Arbinișii, tu Macedonie, tu Vârgării, nu fi minoritate, fi popor constitutiv. Noi când fugim, când am chesiră zile din tu România, ineau de regiunea otomană Macedonia. Tațeană zic Macedoni. Ama noi nu ne spunem ca nu are Macedoni acasă, ne spunem armâni. Iar legat de aesta alexarea numului și aesta este mindarea mea ca armâni, lipsește movetii. Ești cu un de cei de la 69 până la 94 care lucrară pe cauză românească. Atunci era când nu se spunea care că ia tărbân. Mai zicea zine cu armânii, zicea fugi din mine. Și ne găsim că ce azi are hânță mulți care lucrează cărmânani. Mai ești oameni care lucrează cărmânani. De la 90 anul și încoa. Sunt amortizați, sunt hârgiiți. Lipsește ca cel un tineri de neamra care ieșeau alții care zbură, lipsește tinerii iusulianini să dar un atare concret. Avem problemă cu numai armânească. Că ce? Minte de 160 de ani, România nu oferă numai. Băgă a statului Dacia, băgă numai România. Avem azi Macedonia modernă, de aceea le dau nume tora, și putem să rămânem, nu putem să ne legăm noi. Putem să rămânem vlahi, putem să rămânem, nu știu, alte nume, mă vom legăm tora, cum avzăm, Macedoni armâni. Mas ne ținem noi pe limbă și pe cântec și pe tradiții, bânăm
și ajunse masă să dăm și cărți de nomuri de noi, scăftăm. Tora, oamenii ăștia să lucrează de nomuri, noi să ajutăm, mas nu ne greșim adesli și limba. Ca fi unui him, mas să ținem adesli și limba, armâna mea nu chiar ca noară. Armâna mea am ruți, eu vă voi armâni pe toți, zvănați. Care vor tazinul tu Consiliu și vor ca să aibă un dreptul de vot, lipsește simplu un sistem de federație cu cratul de uvin. Că știți statutul ziții că mași ațeare suțate care sunt care au reprezentare la nivel structură administrativă, la nivel național de cratul respectiv. Mași nu vor ta să intră, ideea mea asta, mași nu vor ta să intră tu federația de statul respectiv, ei au posibilitatea, au un dreptul, ta zină, tu, comisia, tu, catandă-se de membru întrupător și este membru, eu mai dăm, poate, sigur, ai văzut că aici putem să întâlzăm, să-i dăm și un rol consultativ.